Jeju! Jeju! Mama, hai că o să trimit la Ștefi să vă vadă. Hai Jeju la mașină. Dacă vrea. Nu, nu așa, așa vrei să te filmezi, mama. Ia cu vă. Ha? Zi, nu-i trebuie ceva la... Să vii la tractor să vă... Ștefi! Coca-Colas. La Birișiela. Pupi Ștefan, tata. Nu-i transmit. Păi nu transmit asta. Dar hai să... Ce? Filmează ăla. Ce să filmezi? Cumpărat. Ah, eu ce-o Lili. cumpărat mama. Mama. Lili. Mama mea nota. Lili ce-o cumpărat. Ce frumos. Da, hai să mă... Suflă ca să se învăț. Să mă vadă... Ce-ți fă? Ține băia să mă desfac. Să mă vadă că... A, de cum lucru cu săpătare. Dacă nici nu te aude, că nu lucra. Lasă. Ah, ce m-am mușcat. Nu i-a dus și mie unul după ce... Nu. Nu a Eu scumpam tot. Să mă duc să pornesc. Muy buen! O, ce scădea era, mă. Să mă duc să pornesc. Să mă duc cu sus. Te? Ce-a făcut tati aici? Măsuță. Făcut măsuță. Că stăm. Nu știu dacă știe Edi. Măsuț. Scauniele. Bere, café. De croissant. Și tu ca și mami? Ha? Și tu ca și mami? Nu, mă, săraca asta. Uite dincolo. Sau stai așa că mă întorc eu. Trebuie să dau. Ia ce-o scurma bobilița acolo. Scurmă. Nu. Au vrut toate să vină pe aici, pe la tine. Da? Și? Păi când aud că sunt Mocira, nu mai vin. S-au spus unde este? Păi încă nu, odată numai... Acum, nu stai să pun pe pauză. Bine, cam unde?